Salutare, dragi prieteni, și bine v-am regăsit la un nou vlog. Astăzi o să vă arăt cum mă plimb eu cu hoverboard-ul. Ca să știți, eu nu mă laud, chiar nu mă laud, o fac pentru voi. Dacă vă nu vă place, nu vă uitați. Deci eu nu mă laud, bine? Haideți să vă arăt. Acesta este hoverboard-ul meu, eu mă plimb cu el. Este foarte ușor să-l controlați, uitați. Eu acum mă dau jos pe el. Ia uitați cum arată, deci, e simplu să te ui pe ele. Bun, deci, stați un pic, arată razna, bun, stați un pic. Bun, deci, așa se pune un picior și alt picior. Și trebuie doar să te duci un pic mai în față și gata. Un pic mai în spate, controlezi cu picioarele ca să învârtești, uite, să te învârți. Cealaltă parte. Și eu când m-am uitat la un vlog la Ilie, a arătat tot așa, dar a zis că după aia o să te doară un pic picioarele, dar eu l-am de 8 zile și nu m-au durut deloc picioarele când am mers pe el, deci nu știu, pe voi poate pot să vă doară, nu știu, pe mine nu m-a durut, m-a durut capul. Cam atât pentru azi, sper că v-a plăcut. Dacă vă place, dați-mi un like, abonați-vă la canalul meu și pa, pa! Apropo, acesta merge cu foarte mare viteză, deci aveți grijă. Și în plus este foarte greu, eu nu pot să-l iau doar cu 2 mâini. Ilia a putut să-l ia doar cu o singură mână. E foarte greu. Bun, abonați-vă la canalul meu. Pa!